Suntem în tabăra națională de echipare pentru evangelizare și ucenicie care se multiplică. Viziunea noastră este să vedem fiecare națiune echipată și să echipeze fiecare grup de vârstă și fiecare grup etnic, în așa fel încât să poată să mărturisească la fiecare persoană. Tabăra aceasta are 3 obiective majore. Un obiectiv este să-i echipăm pe participanți care sunt din peste 40 sau 50 de biserici din 4 țări, să-i echipăm într-un mod cât mai eficient și cât mai corespunzător să împărtășească Evanghelia ca stil de viață, în cercul de influență, dar și pe stradă și oriunde până la marginile pământului. Al doilea obiectiv este să facem practică cu ei și chiar să ieșim în evangelizare pe străzile orașelor și a satelor din jurul taberei. Un al treilea obiectiv este să ne bucurăm în natură. Facem sport, competiții, avem tiroliană, zi de cățărare, plimbare pe munte. Toate aceste lucruri împreună creează o atmosferă extraordinară de relaxare, dar și îi fac pe participanți să fie cât mai deschiși și dornici, atât să asimileze învățăturile, cât și bucuria aia să-i vezi când ieșim, când mergem pe stradă și apoi la competiții, bineînțeles, se leagă o părtășie și o legătură frățească extraordinară și de prietenie. Îi încurajăm pe toți care vor să învețe să ne contacteze într-un fel sau altul, vrem să dăm o mână de ajutor, ca fiecare credincios să fie echipat pentru evangelizare ca stil de viață. De ce? Pentru că fiecare credincios este cheia și forța cea mai puțin folosită în evangelizarea lumii. Așa că vrem să împlinim mandatul lui Hristos de a face ucenici din toate neamurile, ținând cont de toate cele 4 etape. Să relaționăm într-un mod frumos, să împărtășim Evanghelia într-un mod clar și complet, să ajutăm pe oamenii să iau decizie de a-L urma pe Hristos, dar și să integrăm în biserica locală să crească frumos și să se multiplice într-un mod cât mai eficient.